Despre o expediție ce am făcut-o prin sate părăsite din județul Arad, în zona Lipovei, sate precum Spata, Obârșia, sate care au vreo 6 sau 7 locuitori, cazul Spata. La Obârșia e o așezare de sălașe, se urcă sus, mă rog, pe un fel de potecă de asta. Zice așa: la Spata am ajuns cel mai greu. Am trecut pe lângă un cimitir cu cruci turcoaz aflat într-un soi de pajiște livadă, prin satul actualului patriarh și multe alte locuri. Am oprit și am fumat întinși pe iarbă. Când ne-am apropiat, am luat la ocazie un bătrân din Spata care purta cuțit. N-a ezitat să ni-l arate, o lamă lungă, albicioasă, într-o teacă ponosită, prinsă pe sub curea. Lupii, domnule, nu știi niciodată. Profesor de geografie interveni imediat. Purta și el cuțit, însă unul mai scurt. Da, păi tai șoancă, una alta și un mod de a descuraja atacatorul, dacă Doamne păzește. Erau amândoi bătrâni bonomi, dar înarmați și fermi. Cel din Spata plângea dacă venea vorba de copiii plecați sau de ierni grele în care nici acum nu credea reușise să-și apere turma și ograda. Păi dar știi cum am făcut? Am ieșit, domnule, cu pușca și acum o am. Zastava de care? Atâta știam. Puștile bătrânești de prin părțile noastre, cele mai multe sunt Zastava. Zastava și am ieșit înainte, chiar aici în Răscruce. I-am ieșit, domnule, ai cuvântul meu, nici nu știu ce-a fost, că de foarte aproape am tras, iaca, jumătate de metru să fi fost, dar știi cum? O venit direct către mine și eu am plecat un pic și am tras. Pe bun, dar au rămas sânge pe zăpadă sau, iaca, câțiva stropi, nu mai era întuneric, vezi tu, că noaptea e mai rău. Erau nopți de iarnă, cu zăpadă ușor murdară, neaua se învechea și se întărea în grămezi, în mormane bătătorite, urmele cizmelor de cauciuc erau tot mai superficiale, oamenii ieșeau rar în fața porților, mai toți încruntați, făceau câțiva pași până la drum și scrutau valea, apoi dealul,
Iarna nu mai trecea, uștile erau la îndemână, atârnau de cuie pe pereții sobelor. Într-o iarnă ca asta, lupul e un soi de arătare, dă târcoale, scoate hăulituri, care îi fac pe bărbați să mai ia o gură de rachiu fiert, apoi dă iama în altă parte, așezarea e cuprinsă de un soi de febră, nopțile sunt ceva între veghe și pândă, ciobanii glumesc forțat și se retrag în colibele lor, starea li se schimbă imediat ce trântesc ușa, ar vrea o clipă să aibă o boată cu gheoagă mai groasă, cu tot felul de ținte, concursuri de astea ar fi trebuit să facă, cine lovește mai tare, mai precis, cine sparge din prima un bibelou cât o grotă. Am intrat în curte și din curte în grădină, pe o poartă derăpânată din plăci late, șubrede, scroafa fătase cu o noapte înainte, purceluși erau roz, bătrânul scoase pușca zastava și ne mai arătă un cuțit, lung și greu, tot cu lamă alburie. Cu ăsta și din aruncare omori, dar mi-ar fi frică să arunc, m-aș tăia în mod sigur la degete, ar curge un sânge ca o zeamă stoarsă, roșiatică. Până să plecăm, m-am tot jucat cu bricta, bătrânul aduse un ziar și îl prinse de gard, profesorul trase, alicere mărunte răsară un soi de urme de vărsat pe foaie. Înainte ca bătrânul să încarce, m-am uitat pe țeava puștii în jos, ca într-un hău. Bubuitura a fost mai degrabă dezamăgitoare, parcă o minge cu cameră ceva de groasă s-a spart și atât. Ne-am strâns cu toții în preajma ziarului găurit. Ai fi zis că discutăm, nu știu ce știre. Am vrut să trag și eu, dar mi-a fost târșă. Am ridicat doar arma descărcată la ochi și am luat un vârf de prăjină în cătare.